Dați 1 și 1 la Radio 1 FM. Da, și alături de noi prin WhatsApp în momentul acesta este Eduard Boț. Actorul Eduard Boț ne va vorbi despre ceea ce se întâmplă frumos pe 30 aprilie aici la Piatra Neamț. Bună ziua, bine ați venit în direct la Radio 1 FM. Bună ziua! Bună ziua! Revitalizăm, ca să zic așa, trecutul. Este, să spunem, o mare modă și un mare vibe, dar revitalizarea aceasta este foarte bine valorizată în cadrul spectacolului Epoca de Aur și aici am să te rog pe tine să ne dai mai multe amănunte, pentru că noi am spicuit de dimineață câteva elemente din zona acestui spectacol, dar am vrea să ne spui din dedesubturi dacă se poate. Așadar, pe 30 aprilie la Piatra Neamț, la Cinema Mon Amour, de la ora 19, dacă nu mă înșală memoria, avem spectacolul Epoca de Aur. La ce trebuie să se aștepte ascultătorii noștri? Trebuie să se aștepte la un colaj de sketch-uri văzute de cei nostalgici la televizor pe vremea comunismului. Am selectat cele mai bune sketch-uri pe care le-am văzut. Sketch-uri ale marilor actori, Dem Rădulescu, Toma Caragiu, Stella Popescu, Puiu Călinescu, Marian Budac, Marin Muraru. Și trebuie să se aștepte la multe râsete. O provocare și pentru tine și pentru voi ca și echipă actoricească? Da, bineînțeles că a fost o provocare să jucăm scenetele acestea. Sunt niște actori foarte mari, dar noi cred că ne-am descurcat foarte bine și abia aștept să văd ce o să spună lumea. Să le spunem ascultătorilor noștri că au frumos giveaway în plină desfășurare pe pagina noastră de Facebook, Radio 1 FM România. Dacă ne răspundeți frumos și corect, că nu există parte, să spunem, decât calitativă a întrebării noastre, să ne răspundeți întrebării și aveți șansa de a pune mâna pe acest giveaway, o invitație de 2 persoane și sunt mai multe invitații, bineînțeles pentru Epoca de Aur de pe 30 aprilie. Întrebarea noastră foarte simplă, pe care am să o adresez și ție, care este actorul tău preferat din Epoca de Aur? E o întrebare foarte bună. Puiu Călinescu, datorită fețelor pe care le face, este un actor care nu trebuie să spună nimic și te face să râzi. Mi-aduc aminte cât de bine l-a jucat așa, într-un fel, să spunem, foarte interesant în Neamări Miliardar, pe binecunoscutul inspector Colombo, detectivul Colombo. Bineînțeles, da. E întâmplătoare alegerea spectacolului de la Piatra Neamț în săptămâna patimilor? Cred că da, cred că este destul de întâmplătoare, da. Mă gândeam acum, să nu aveți și vreun factor de ăsta în care zice, doamne, trebuie să mergem la Piatra, acolo e frig, e munte. Apropo, ia să spun cum va fi vremea pe săptămâna viitoare, eu te zic repede, arunc o privire pe prognoza meteo și zic la ce te aștepți ca să știi ce pui în valiză. Sigur. Uite, marți vom avea între 9 și 19 grade, luni între 7 și 20, miercuri între 10 și 21, deci onorabil. Da, e vreme numai bună de teatru. Exact. Spune-ne, care este cea mai mare provocare în toată povestea asta? Pentru că mi-ai spus că e într-adevăr o provocare actoricească. Să ne ridicăm la așteptările oamenilor. Cred că asta este cea mai mare provocare. Cui a venit ideea acestui spectacol? Cum a pornit? Cum s-a construit? Directorului teatrului, Florin Frățile, a venit ideea. Spectacolul a luat naștere dintr-o dorință de a aduce generația de aur pe care o știm cu toții mai aproape de tinerii din ziua de astăzi și bineînțeles vrem să le dăm o șansă nostalgicilor acelor vremuri să cunoască, sper eu, viitoarea generație de aur. Veți avea ca fundal muzical și Poporul Ceaușescu. O să avem și un fundal muzical, dar cântat tot de noi, de actori. Am înțeles că am văzut așa pe descrierea spectacolului că va fi și un moment, să spunem, muzical live. Da. Aveți și parte instrumentală în el sau doar vocal? Adică va fi a capela? Doar vocal. Cine face trompeta? Eu din culise o fac. Alături de mine în studio este și colegul meu, Cezar Filip, și văd că de fiecare dată foarte cumințel, dar vine cu niște chestii, stai că te surprinde imediat. Da, nu e obligat, întotdeauna ridică ștacheta din nou. Salutăm cu respect, felicitări pentru inițiativă foarte, foarte interesantă. Eu mărturisesc că sunt deja atras de idee și cel mai probabil voi fi în sală. Trăim din nou în perioada în care încercăm să recuperăm din ceea ce au fost generațiile de aur, da? Iată, acum vorbim de actori de comedie, dar parcă tot la Cinema Mon Amour e și filmul cu generația de aur de la fotbal. E foarte frumos și foarte important să recuperăm ceea ce a fost de aur, fără nicio conotație electorală acum, da? Și la Radio 1 FM, ca să ieșim din zona de aur, la Radio 1 FM este discoteca lui Dinu, deci... Da, Dinu e tot din epoca de aur. De acolo vine. Nu, Dinu tot de aur e. Da. Și încă o dată felicitări și sunt convins că va fi sală plină și așa cum spuneai și tu, da, e o mare provocare.
să repet ceea ce făceau în vremurile respective, cu atât mai mult cu cât în vremurile respective era mai greu cu umorul, că dacă nu nimereai rima, te trezeai chemat de domn director Exact. acolo și te lua la întrebări și tu spuneai că n-am găsit altă rimă. Să nu ne cheme nimeni. Nu. Da, ducem cumva spre vremea noastră și așa, tot în glumă că suntem în zonă. Aveți concurență mare, văd. Da. În special din spectrul politic. Da, din partea politică, dom'le, nu vă lasă deloc. Oamenii ăștia, chiar unii dintre ei vor să vă ia pâinea de la gură dumneavoastră, actorilor de comedie. Da, am observat. Da, că eu m-am temut și că... în anul ăsta se observă cel mai mult. Acum să dau un stamp. În spectacol am vrut să-l dau. Exact. La scenă deschisă. Da, că eu m-am temut, Dinu v-a întrebat pe noastră și ați răspuns foarte frumos care e actorul preferat din epoca de aur. M-am temut de comedie. M-am temut că mă întreabă și pe mine, că eram pregătit să zic Nicolae Ciucă. Are, domnule, niște discursuri, adică și văd că supărat pe el și domnul Ciolacu ne-a bagoslovit cu o scenetă foarte umoristică prin Qatar ultima oară. Ne-a ținut o lecție, nu știu, dar o știți? Nu știu, lecția din Qatar, nu? Păi nu e Dinu pregătit acum, dânsul săracul vrea să spună că e o lecție frumoasă modul în care au organizat cei din Qatar campionatul mondial și a ieșit erecție, din păcate. Așa că a fost o erecție frumoasă, lecție frumoasă, da, domnule, deci de-aia vă zic, aveți mare concurență, grijă mare, eu vă țin pumnii, oricum țin cu dumneavoastră cu actorii. Vă mulțumesc foarte mult și vă aștept în sală. Putem face și un mesaj electoral, votați Epoca de Aur, bineînțeles spectacolul de pe 30 aprilie de la Cinema Mon Amour, da? Așa, de final, scurt interviu, am să te rog să ne spui dacă textele pe care voi le aveți pregătite pentru acest show s-ar apropia și s-ar, zicem așa, mula pe realitatea românească anului 2024. Bineînțeles, avem unele scenete care chiar se potrivesc foarte bine și acestor vremuri. Ceva din culise despre care nu s-a vorbit sau nu se știe public, ne poți da din casă? Nu vă pot da nimic din casă, îmi pare foarte rău. E suficient, am înțeles, deci există chestii de culise care nu au ajuns în spațiu public. Da, mulțumim. Să fie o zi frumoasă, mult succes, să fie lumea la sală, să fie sală arhiplină. Mulțumim tare mult pentru prezență. Da, a fost alături de noi Eduard Boț, unul din protagoniști, iată, super spectacolului Epoca de Aur, ce va fi la Cinema Mon Amour pe 30 aprilie, marți pică, în ultima zi de aprilie, de la ora 19. Și dacă vrei să ajungi acolo, stai cu ochișorii pe Facebook, treci la fapte, trimite-ne răspunsul tău, că nu e un răspuns corect sau greșit, e un răspuns care te privește și le așteptăm cu mare interes aici la radio pentru a ne bucura și noi de gustul tău în ceea ce îi privește pe actorii de odinioară.